Sunt băiatul ăla care te-ai întâlnit la târg în Bistrița, te pun mă Bizache, mă, te pup, bă, random. Eram, fiți atenți, am fost cu doamna producție până în Bistrița și, bă, fiți atenți că vă fac mare poveste. M-am dus cu doamna producție până la Bistrița, am stat câteva zile pentru că au fost câteva chestii de rezolvat și am zis, bă, hai să mergem și noi într-o seară la târgul de Crăciun și vine domnul Bizache, țac, pac. Era gol, dar era gol, gen trebuie să vă închipuiți, eram 3 oameni pe toată strada, nu mă așteptam, da? Domnul Bizache era în locul potrivit, țac, pac, asta a fost șmecheria. Da, deci, bă, ce pot să zic, Big W, foarte cinstit și foarte cum se cade domnul Bizache, vă pot spune de acum. Îmi place când dau de oameni care sunt foarte civilizați și foarte de treabă, vă pup și vă respect. Să vedem. Te pup, bro. Trec ca să-i mulțumim lui Bizache care și-a luat membru pe live. Big W Bizache, mulțumim foarte mult pentru membru. Trebuie să văd cum să facem cel mai bine Skybase-ul. Putem să-l începem Skybase-ul de aici, de pe insula asta. Insula asta. Acum vine. Mai și boss-ul, putem bate și boss-ul dacă vrei. Mamă, ar fi top. Dacă am putea. Hai să batem și boss-ul să vedem dacă... Așa greu moare. Pe bune. Hai că mai era un pic și gata, și dus. Gata, hai. Poți să iei tu tot loot-ul. Pot încă unul? Nice. Dar ăștia sunt boss, tot, Da, 100%. Vrei să începem Skybase-ul? Da, haideți stai așa, ca să-mi... Numai să nu ne dea jos, dar haideți să facem din lemn, că nu se vede cred că la fel de tare. Și stai să-mi fac o secundă, să-mi pun pre-edit. Ca să pot să fac scară din aia, stai o secundă numai. Ok. O secundă numai. Că e și mai subțire, știi, și nu se vede la fel de tare, sper să nu ne dea jos. Hai să vedem. Mamă, n-am mai făcut, eu nu prea fac Skybase-uri de obicei. Un clip cu Skybase și... Tu, o bubuit sau ce? Na. Nu? Nu. Și că dăm așa cu... Vrei să facem de-astea cum făcea Mițanu? Da, păi ca să nu ne vadă playerii, nu? Da. Și noi trebuie să mergem în direcția aia de acolo. Bă, eu zic să nu tragi în ei, știi, că după... Fac căzut jos. Bun, stai că vin înapoi sus. Nice. Da. Se mai tragi în ei că ne dau după jos și ne strică. Poți să construiești și tu, dar nu mai ai grijă că nu știu cum, nu? M-o spargi pe mine. Vine înapoi. Numai că nu mai am niciun heal, aia e faza. Mă duc să iau big-ul ăsta de jos. Stai că-l bat acum. Nice. 1 HP mai. Era gata, l-am bătut. Nice. Haide înapoi dacă poți. Acum. Îl trolăm rău de tot. Da. Mamă. Să mă vezi pe mine că eu sprintez. Stai așa, că mai avem puțin. Nice. Gata, hai că am dat în zonă. Bine, simplistul. The GOAT. Vai de viața mea. Bă, eu n-am făcut niciodată, deci eu chiar nu am făcut niciodată Skybase-uri și mi se pare complicat să le fac să nu pic jos, bă, că e la alt nivel. Ai toată chestia că trebuie să avem unul din noi peretele resetat, ca să ne mai putem prinde, că așa ne putem duce amândoi. Bă, nu știu, că suntem ok acum, zic eu, că... Așa, Pe aici. construim și după aceea ne spargem buildurile. Da. Știi care e chestia? Fii atent, eu să-mi dau o bilă din asta, atunci, gen, dacă cad, îmi dau bila și ajung înapoi sus. Bine zici. Că dacă mă prind cu perla de ăsta, dacă pic nu contează. Da. Dacă aveai un sniper sau ceva, să încerci să dai un no scope. O, da. Dar bine că e la fel de bun și SMG-ul ăsta, că zici că e sniper. Stai că fac o schemă. Vine aici. Bun. Și spală pe un minut, ok. Putem urca așa și după aceea să le spargem, gen. Bă, da. Da, gata, putem să le spargem acum asta. Dă în continuare. Uite că următoarea zonă e, fii atent, e aici, trebuie să mergem până acolo. Stai că... E așa.
Vai de viața mea. Cred că trebuie să punem fete în zigzag, stai așa. Ia dă așa. Hai rapid, trebuie să mergem rapid. Că vine zona, dar încearcă să nu pici. Mamă, E... Nu, dacă nu punem cu rampe. Dacă n-ajungem. dar nu cred că ajungem. Mamă, m-am Oh, dus! shit. Naștere? Na, e bot, e bot, e bot. Fuck. După movement. Și el poate să moară în zonă. Acum nu știu ce face, Ia. poate îți dădea bandaje, nu știu ce făcea exact. Da, Vezi ce bun am? Da, da, super. Bun, bun. Și pe ăla nu-l ia zona, serios? da. Cât se pare. Damn. Așa asta. Vai de viața mea. GG. Ok, bro. Ce mai bun, mate.